Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar, uite, văd aici foarte mult entuziasm. Poate să fie și un moment în care poate ai emoții în legătură cu o situație anume. Pentru unii văd aici și faptul că o concurență, o agitație, o gelozie se poate aprinde foarte rapid. Ce mai văd e faptul că ești într-o perioadă în care comunici foarte eficient cu oamenii din jur. Este o perioadă în care dai dovadă de energie, de pasiune. Văd aici foarte multe mesaje, foarte multe apeluri telefonice. Deci discutăm despre o perioadă în care lucrurile se mișcă foarte, foarte rapid în viața ta. Pentru tine avem Regina de Bâte, o conexiune cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Pentru tine văd aici, uite, o prietenă sau o persoană din familie. Este o persoană importantă, care îți ridică moralul, care îți dă vești bune. Este o persoană care te ajută. Poate să fie aici vorba și despre cineva care are o creativitate mai mare. Da? Apoi, următorul mesaj e 10 de spade. Se pare că aici se sfârșește ceva, se finalizează ceva. Fie pentru casa ta, fie unii finalizați ceva legat de o prietenie, alții poate chiar finalizați ceva important legat de o situație, da, care vă este favorabilă. În alte cazuri, văd eu aici că ceva se petrece foarte rapid. Un sfârșit brusc, o eliberare bruscă, ceva care, știu eu, începe să capete sens. Hai să vedem Regina de Bâte, ce spune pentru tine. Regina de Bâte, uite, este cu 8 de monede, deci poate e o perioadă în care lucrezi cu drag și spor pentru casa ta, pentru sufletul tău. Ne văd aici foarte multă concentrare asupra detaliilor, dar ce văd eu, e ceva nou aici care se petrece. Da? Deci e vorba despre un nou început, o nouă persoană, un nou mod de a acționa. Ia să vedem. Și avem și 4 de cupe. Deci, poate aici să fie vorba despre o persoană plictisită, obosită. Poate și eu, este și un moment în care poate ai obosit, da, în legătură cu munca, poate simți nevoia să te odihnești mai mult, simți nevoia să te retragi mai mult. Hai să vedem 10 de spade, ce spune. Marele preot. Da, în legătură cu zodia Taur. Pentru unii poate să fie vorba și despre o persoană pe care o respecti foarte mult. Este o persoană de la care ai foarte multe lucruri de învățat și posibil ca persoana aceasta să-ți dea o veste de final. Sau, pentru alții, mă gândesc aici că unii puteți să aflați de un cuplu din jurul vostru că, nu știu, se desparte sau că acest cuplu reușește să ajungă la un numitor comun. Împăratul, o legătură cu un berbec. Deci aici, ce văd eu foarte curând, este o decizie foarte importantă privind viața privată. Decizia aceasta, bineînțeles, ține de un sfârșit. Deci se finalizează ceva, o relație, un proiect, poate, știu eu, se pune punct la o perioadă mai complicată. Mai vreau o carte. Pajul de Bâte. Deci un nou mod de a acționa, multă energie, multă bucurie. Se hotărăște ceva aici, în plan personal. Ia să vedem despre ce este vorba. Avem prietenul și ofițerul. Deci aici, uite, în plan personal, tu ai un prieten sincer, un prieten care ți este alături, este un prieten care te susține. Și mai văd pe cineva care vrea să facă un drum. Poate ei să fie și oarecare ceartă, da, care apare, dar văd eu că lucrurile până la urmă se clarifică. În plan profesional sau financiar avem Marea Preoteasă. Poate este o perioadă în care simți nevoia să nu comunici atât de mult cu colegii de la locul de muncă. Poate este și o perioadă în care simți nevoia să fii ceva mai secretos cu banii tăi, cu resursele tale. Pentru unii simt aici că învățați ceva, studiați ceva în perioada aceasta. Asul de spade, da? Un nou început.
poate să fie și o idee nouă, o provocare nouă, un proiect nou care apare. E ceva nou care se manifestă aici în viața ta. Hai să vedem Marea Preoteasă. 7 de bâte. Deci ești într-un moment în care ai o cunoaștere foarte, foarte mare. Fie știi mai multe lucruri decât colegii tăi, fie este o perioadă în care tu ai mai multe informații și atunci ai o mai mare încredere în tine și simți nevoia să fii mai tăcut sau mai tăcută. Îi vreau o carte. Îndrăgostiții, o legătură cu zodia Gem. Deci aici poate să fie și o alegere pe care o ai de făcut în legătură cu o pasiune pe care o ai. Regina de monede, o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Aici poate să fie, uite, și o vestă pe care o primești legată de bani. Poate pentru unii, știu eu, sunteți într-o perioadă în care vă concentrați mai mult atenția și pe sănătatea voastră sau pe starea de bine. Hai să vedem asul de spade. Ermitul, o legătură cu zodia Fecioară. În plan profesional, văd aici o alegere, o decizie importantă care fie ține de un examen, fie ține de o persoană suspusă. Pentru alții poate avea legătură aici și cu cineva care are o experiență foarte mare de viață. E ca și cum alegi, uite, să faci ceva pe cont propriu. Avem lumea. Și văd aici un succes. E un succes foarte mare. Fie are legătură cu partea profesională, fie are legătură cu sfera financiară. Dar ce văd eu este că ceva începe să se miște mult mai repede, mult mai bine. Pentru că până aici, uite, parcă au fost blocaje, au fost tot felul de stagnări. 8-ul de bâte din nou. Deci 8-ul de bâte și 9 de monedă. Ok. Deci din punct de vedere profesional sau financiar, mie mi apare aici o veste fulger. Este o veste bună care ține de bani. Sau poate avea legătură și cu o încredere mai mare în tine. Poate avea legătură și cu o stabilitate mai mare din punct de vedere financiar. Surpriza, împărăteasa și regele de cupe. Ok, o legătură cu zodia Taur, zodia Balanță. Mai avem zodii de apă, Rac, Scorpion sau Pești. Surpriza aici are legătură cu o întâlnire importantă, cu o femeie suspusă. De asemenea, surpriza poate avea legătură cu o femeie foarte blândă, dulce, iubitoare, poate avea legătură cu veste care, știu eu, poate apare din punct de vedere financiar sau profesional. Dar văd aici, uite, o femeie respectată, o femeie suspusă. Și avem așa, 4 de spade, da, și soarele, o legătură cu zodia Leu. Surpriza. Surpriza, uite, are legătură cu o persoană care e gânditoare. Este vorba despre o persoană care știe foarte bine ce își dorește. Poate să fie și un succes care apare și care ți aduce foarte multă liniște. Asta văd eu. Hai să vedem. Regele de cupe. Și avem așa, judecata și diavolul, o conexiune cu zodia Capricorn. Surpriza, uite, poate avea legătură și cu un bărbat care e foarte sigur pe el, foarte stabil. Zece de bâte. Deci e o apăsare mare pe care cineva o are. Mai poate să fie și cineva care ia o decizie importantă într-un moment de cumpănă, da? Sau într-un moment mai obositor, într-un moment limită. 10 de monede. Decizia acestor oameni, nu știu, poate avea legătură fie cu familia, fie cu un grup de prieteni, fie pentru unii poate să fie vorba și despre o ședință. Ia să vedem. Dragoste. Deci surpriza e cu dragoste și cu noroc. Da? Într-o zi mare, o zi sfântă. Pentru alții poate să reprezinte aici și o veste bună pe care o primiți.
și o speranță mare. Deci surpriza poate avea legătură și cu faptul că cineva are o mai mare încredere în tine. Și pentru unii simt eu că o schimbare aici care apare din punct de vedere profesional poate să impacteze destul de mult viața privată. E ca și cum apare un proiect nou, un loc nou, o persoană nouă și atunci apar și schimbări în planul personal. Mai vreau o carte. Da, aici e un eveniment foarte puternic. Da. Poate un personaj din jurul tău care are niște probleme emoționale și care poate izbucni. Inamicul și boala. Poate aici pentru unii să fie vorba și despre o problemă de sănătate a unei persoane sau cineva care profită de anumite probleme. Preotul. De aici poate e ceva legat pentru unii dintre voi de o persoană suspusă, da? Sau o persoană respectabilă. Da? Deci e vorba de o întâlnire în cadrul căreia va avea loc o discuție între bărbatul ăsta și femeia aceasta. Dar ce văd eu e că e ceva care ține și de bani și de noroc, pe de altă parte. Hai să vedem ce zice și oracolul. Sau acest tarot. Wow! Dragilor, surpriza avem așa, căsătorie. Ei, surpriza are legătură cu cineva care îți poate propune căsătorie. Cineva care îți propune o relație serioasă. Cineva care îți propune ceva stabil. Și avem bani neașteptați. Deci, surpriza, uite, poate avea legătură cu un cadou pe care îl primești pe neașteptate, o propunere financiară, un proiect nou. Și cineva, uite, care îți dă niște mesaje de îngrijorare. Deci e o persoană îngrijorată totuși aici. Și avem onoruri mari, disperare. Poate să fie cineva care îți conștientizează valoarea și care vrea să te impresioneze cu ceva anume. Hai să vedem ce spune și acest oracol. Da. Surpriza, uite, avem casa a 6-a, da, muncă, sănătate. Și avem casa 11-a, comunitate. Ei, surpriza poate avea legătură cu o ședință la care participi, o întâlnire. Surpriza poate avea legătură cu o persoană suspusă. Surpriza poate avea legătură și cu o decizie care se ia și care are legătură cu o vindecare. Dar vindecarea asta, zic eu că are legătură și cu o renunțare și cu un sacrificiu. Mai vreau un mesaj. Jupiter, abundență. Deci, dragilor, surpriza aici are legătură cu banii. Multă abundență pentru tine. Poate să fie pentru unii dintre voi și că surpriza are legătură cu o schimbare bruscă. Uite, avem planeta Uranus, care vine cu surprize, da? O propunere interesantă. Mai vreau un mesaj, totuși. Surpriza e foarte, foarte benefică pentru voi. Da? E și o provocare. Avem putere și casa 8-a, mister. Poate să fie vorba despre un teren necunoscut, despre un domeniu necunoscut, despre ceva ce încă tu nu știi. E posibil doar să simți aceste lucruri. Fizic vorbind, poate încă nu știi nimic sigur. Dar e ceva din pasiune. Fie e vorba de o pasiune pe care o ai, fie aici pentru unii dintre voi poate să fie o persoană, uite, pasională, o persoană care îi place să se aranjeze, este o persoană romantică.
Hai să vedem ce spune și tarotul meu. Și avem așa, o veste bună cu realizarea dorințelor și o bucurie mică. Da, deci o veste foarte bună care apare. Este o veste care îți oferă liniște, pace și mai văd și o bucurie mică, da, pe care tu o poți avea. Și o scrisoare, o veste, care, repet, fie are legătură cu sănătatea, fie are legătură cu o problemă a cuiva. Da? Uite, eu văd și un bărbat aici, viclean, parcă e cineva care nu se bucură de realizarea aceasta, cineva care parcă nu se bucură de ceea ce tu vrei să faci. Ok, și avem așa, bărbat în vârstă, bucurie de departe și persoană plăcută. Da? Deci pot fi și niște vești importante care apar și care, bineînțeles, țin de persoană dragă. Avem bani puțini și supărare, noutăți plăcute. Poate are legătură cu o situație în care și tu ești supărat sau supărată și în privința asta, uite, primești o veste bună. Pentru că eu văd aici intrigi între femei, cu dragoste, cu dorință. Poate lucrurile au fost puțin agitate în plan personal, da? Și acum ele se pot rezolva și chiar ai parte de o surpriză din acest punct de vedere. Și avem noroc și cununie în relație. Poate, uite, să fie și cineva care riscă în legătură cu o relație serioasă, cineva care riscă în legătură cu ideea de căsnicie. Mai vreau un ultim mesaj din oracolul șamanic. Cineva care vrea să se integreze undeva și avem abundență. Aici, repet, surpriza are legătură cu banii, ca și cum te încadrezi undeva și are legătură cu sfera financiară. O decizie foarte înțeleaptă și avem aici că e timpul divin. Da? Deci e ceva ce se întâmplă la momentul potrivit. Eu simt că nu sunt lucruri neapărat care pot fi controlate de către voi, dar sunt lucruri benefice. Da? Și avem, uite, soție, angajament, mireasă, surpriză. Deci, și uite, avem control, schimbare. Dacă ești femeie, uite, poate să fie și o propunere de dragoste, dar pentru alții poate să fie și o veste surpriză pe care o primiți de la o femeie care fie este căsătorită, fie femeia asta are niște responsabilități pe cap. Dacă ești femeie, ești singură sau îți dorești relație sau știu eu, pentru alții poate să fie o realizare, uite, dacă ești femeie, din punct de vedere profesional și mireasa asta să însemne o responsabilitate mai mare, da? O poziție mult mai puternică, să zic așa. Mai vreau un mesaj. Și avem cheie, blocaj de blocaj. Deci o soluție care apare. Și avem ciclu, schimbare. Da. E ca și cum se găsește o soluție magică la o situație, dar tot îmi apare că e ceva valoros, e ceva foarte benefic. Da. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag. Sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.